Salut! Sunt Paul de la Vaxtor. Astăzi o să vă prezentăm una dintre mașinile care a ajuns astăzi la noi, un Volkswagen Touareg CR7 2020. Nu că ar fi primul. Mașina are un sistem de sunet basic și va primi un upgrade audio. Mașina va primi un amplificator digital, procesor de sunet DSP în 8 canale, va primi un sistem complet de difuzoare Audison și de asemenea un subwoofer activ în roata de rezervă care se va integra complet. Păstrăm roata de rezervă, nu se pierde absolut nimic. Vă vom prezenta în curând și montajul și rezultatele finale. De asemenea, pentru o acustică foarte bună, portierele vor fi insonorizate în 3 straturi. Vom folosi materialele premium de la STP Standard Plast. Vom folosi Black Gold pe portiere pe partea de tablă, care va fi dublată de accent, iar pe fața de portieră interioară vom folosi insonorizantul tot de la STP Wave.